Deci, care este capitala României? București. Care e capitala Rusiei? Moscova. Care este capitala Italiei? Roma. Care este capitala Franței? Paris. Care este capitala Austriei? Austriei. Viena. Care este capitala Olandei? Amsterdam. Care este capitala Bulgariei? Sofia. Care este capitala Statelor Unite ale Americii? Washington. Care este capitala Spaniei? Madrid. Care este capitala Cehiei? Cehiei. Da. Praga. Care este capitala Austriei? Austriei. Uită-te la mine, nu te mai uita la tati. Care e capitala Austriei? Viena. Care este capitala Ungariei? Ungarie. Budapesta. Bravo. Care e capitala Chinei? Te-am învățat azi. Beijing. Bravo.